Dragi cahuleni, astăzi, 3 martie, vreau să vin în fața dumneavoastră iarăși câteva informații privind situația refugiaților din municipiul Cahul. Celula de criză din cadrul primăriei municipiului Cahul activează 24 ore din 24, oferă acea asistență, informare și suport pentru cetățenii ucraineni care vin în localitatea noastră în aceste timpuri grele pentru Ucraina și pentru întreaga umanitate, ajutând cetățenii ucraineni care vin în localitatea noastră să fie adăpostiți, să li se ofere lucrurile de care au nevoie pentru ca să se simtă aici în siguranță, ajutați, sprijiniți. Vreau să menționez că doar parcursul zilei de astăzi, intervalul de la ora 8 până la ora 18:00, la celula de criză din incinta primăriei municipiului Cahul s-au adresat 88 de persoane, de cetățeni ucraineni. Din aceste 88 de persoane, practic, deci 46 din ei sunt copii. Evident, pentru noi acest fenomen și văzând părinții cu mai mulți copii, încercăm să-i ajutăm, să discutăm cu ei cu tot ceea ce au nevoie acești copii. Pe lângă adăpostul sau spațiile de cazare care sunt disponibile în localitate, colegii din cadrul primăriei, consilieri, mai mulți voluntari, și vreau să le mulțumesc pe această cale mai multor, deci asociațiilor obștești practic din localitate care s-au implicat plenar în acest proces alături de noi, de a discuta, ajuta, sfătui și chiar de a simți această prietenie, această căldură sufletească din partea noastră ca și gazde care știm să oferim această căldură celor care ne vizitează. La moment, în localitate, în spațiile menționate și anterior, mă refer la sanatoriu, Nuforul Alb Căminul, Universității din Cahul, Centrul Maternal, Școala Sportivă și alte instituții sau spații a instituțiilor publice, avem peste 250 practic de persoane adăpostite, cazate. Este adevărat că și în zilele anterioare o mai mare parte din cetățenii ucraineni practic preferă să tranziteze localitatea noastră, stând aici o zi, 2 sau 3, în funcție de identificarea unor alte posibilități de a merge spre Uniunea Europeană. În acest interval le oferim, spuneam, tot suportul necesar. Vreau să mulțumesc tuturor cetățenilor cahulenilor, dar și cetățenilor de peste hotare, cahuleni sau și nu numai, care în aceste momente ne-au apelat, ne scriu mesaje și se implică în a dona diferite bunuri de primă necesitate care ajung la Cahul și merg către persoanele refugiate aici. Inclusiv avem mai multe apeluri de a simplifica cumva procedura de a trece aceste donații din străinătate, de a ajunge aici și ne vom adresa către Comisia Națională de Situații Excepționale pentru a interveni și în această direcție cu ajutor. Alături de Direcția Asistență Socială, Biroul de Migrație și Azil, alte instituții, spuneam, încercăm să oferim toată asistența de care este nevoie pentru ca cetățenii ucraineni să simtă acest suport din partea noastră. Persoanele cazate beneficiază și de produse alimentare sau dulciuri sau alte lucruri care au nevoie copiii, inclusiv masă caldă din partea unor sponsori, persoane care vor să ajute. Aici aș vrea să apreciez și să mulțumesc Asociației ProLumina din Cahul, familiei Dincă și partenerilor cu care lucrăm, pentru că se implică în suportul de a asigura o parte din alimentarea persoanelor refugiate. Este important, aceste gesturi motivează și pe alte persoane să se implice și cu toții, spuneam, să fim implicați în acest proces. Sunt tragedii umane, vedem în fiecare zi diferite persoane cu diferite cazuri care vin aici, ne afectează foarte mult și încercăm să
să simțim și să oferim, spuneam, ceea ce, din păcate, plecând ei din calea războiului, deci sigur că au nevoie de această atenție și suport. Vreau de asemenea să subliniez că toate bunurile care sunt colectate de la cetățeni, să-i asigur că sunt transportate, sunt oferite refugiaților și tuturor celor care au nevoie. Subliniez aici încă un lucru important, și în Cahul și în alte localități din raionul Cahul avem cetățeni de ai noștri de aici, care au nevoie de suport și aceste activități la noi nu sunt ignorate, așa cum am făcut-o și până acum. Suntem receptivi la toate aceste nevoi și în măsura posibilităților oferim toată asistența. Ne rugăm încă o dată la Dumnezeu pentru pace și sperăm cât mai repede cetățenii ucraineni să aibă posibilitatea să se întoarcă acasă, la casele lor, în localitățile lor, pentru a construi într-adevăr relații frumoase între statele noastre. Încă o dată vă mulțumesc tuturor și fiți, vă rog, implicați, receptivi, empatici în aceste timpuri grele, să emane din partea noastră a tuturor bunătate, mai puține critici și prejudecăți. Deci, situațiile acestea de criză trebuie să, spuneam încă o dată, să ne gândim la ceea ce putem face cel mai bine și Dumnezeu vede lucrurile acestea, în ce măsură sunt ele făcute din inimă sau sunt făcute doar că era cumva nevoie și trebuia cumva cineva să se implice. Vă mulțumesc! Sunt Vasile Dincă, președintele Asociației ProLumina și avem o colaborare foarte bună și eficientă cu primăria. Ne-am implicat mult acum în situația asta tragică pentru situația cu războiul din Ucraina și pregătim prânzul, mese calde pentru refugiații care sunt bătuți, loviți de soarta aceasta tragică. Mulțumim foarte mult, suntem ajutați de sponsorii noștri și în mod deosebit Asociația Moldova Bridge din Elveția, care ne ajută pentru aceste prânzuri, de asemenea o asociație Lebensbrot din Nuremberg din Germania. Mulțumim mult Ursulei Schweitzer, Matthias Wilbolz, Edgar Feld. Eu îmi doresc mult ca nu numai asociațiile obștești, oricine are posibilitate să participe. Dincolo, aici nu este vorba de nicio problemă politică, e problema de a ajuta oamenii. Sunt oameni, copii, mame aduși de soarta aceasta tragică și foarte mult au nevoie de sprijin, chiar și dacă nu ai posibilități materiale. Fă ceva, o rugăciune la Dumnezeu să se facă lucruri frumoase în Cahul pentru oamenii care vin. Ne-am bucurat mult să continuăm acest lucru și ne bucurăm de asemenea că au fost foarte mulți oameni cu inimă mare care au adus, atât din puținul lor, au adus și au sprijinit oameni care nu trebuie să fie uitați, mai ales în situațiile acestea grele. Nu știm nimeni când avem nevoie de așa ceva. Așa că vă îndemn pe toți să participați la acest ajutor și atunci când aveți posibilitatea, oferiți o mână de ajutor celor care fac lucrul acesta, celulii de criză de la primărie și celorlalte organizații care se implică în a ajuta refugiații. Dumnezeu să-i binecuvânteze și să aducă pace pe pământ și în Ucraina și peste tot în lume, indiferent unde ar fi.